seara! Mă vedeți? Ne auzim? Ne auzim? E cineva pe aici? Mai așteptăm un pic. Așa cum v-am promis de ieri, vreau să continui seria dezvăluirilor. Pentru a nu mai amesteca subiectele, în această seară am decis să vorbesc despre corupția din anticorupție, așa am hotărât eu să o numesc. Și despre problemele pe care le-am întâmpinat cu autoritățile statului. Am încărcat anumite imagini și o să le detaliez. Contactul meu, v-am spus, prima dată contactul meu cu autoritățile, în special cu cele de anticorupție, a fost în anul 2011, în dosarul acela, v-am explicat, cu polițistul la rutier. După care, în 2012, în calitate de avertizor de integritate, eram și eu un consilier pe acolo, văzusem nereguli, am încercat să fac ceva. V-am spus, cu prefectul, de la prefect am mers la Serviciul Județean Anticorupții, n-am avut niciun sorț de izbândă. Ce m-a surprins și ce m-a făcut să fiu foarte, foarte supărat a fost următorul lucru. Am fost mințit, am mers la Serviciul Județean Anticorupție în calitate de, v-am spus, de avertizor de integritate, deci nu în calitate de informator, de turnător. Am mers în calitate de avertizor de integritate. Acolo mi s-a spus, am fost dus în eroare, mi s-a spus că ei, după fiecare întâlnire care avea loc în sediul prefecturii din municipiul Brăila, mi s-a spus că ofițerul cu care eu discutam are obligația legală să încheie un proces verbal și să fac o sesizare, ceva de genul ăsta. Am acceptat, zic, bine, ok. Mai târziu am confirmarea de la Direcția Națională Anticorupție dintr-un dosar că cei de la Serviciul Județean Anticorupție au spus că m-au văzut pentru prima dată undeva prin 2015, ceva de genul ăsta. Adică n-au recunoscut niciun fel de întâlnire. Eu am fost, o să spun, inspirat și am salvat multe dovezi. Deci am multe dovezi. Am corespondența cu ei, am multe. Și în dosar, că nu există niciun dosar, în petiția care am făcut-o la inspectorul șef al județului Brăila, care v-am vorbit de ieri, în legătură cu Constantin Gheorghe, cu Struță, ăsta, șeful de post, am fost contactat, mă repet, acum am fost contactat de un ofițer de la Direcția Generală Anticorupție și am refuzat să dau orice detaliu,
pentru că nu mai am încredere în această instituție. Și le-am spus motivul. Ulterior, am primit un e-mail în care mi s-a spus că a fost sesizată Direcția de Control Intern a Ministerului de Interne. Și, fără să mă caute cineva, fără să mă întrebi, bă, dar ce ai, ce s-a întâmplat, argumentează ceea ce spui, sau poate, știu eu, judecata ta nu-i bună, sau... Deci nu mi-a cerut nimeni niciun detaliu și am primit un răspuns că cele argumentate de mine nu se susțin. Dar eu nu argumentasem nimic, eu doar singurul lucru am spus că nu am încredere. Și atât. Deci ați înțeles acum cum a decurs cu Serviciul Județean Anticorupție. Acum vreau să vă spun un caz care pentru mine a fost extraordinar de greu și m-am luptat foarte, foarte, foarte mult. În seara asta nu o să vorbesc despre Primăria Tichilești, o lăsăm pe altă dată. Vorbim despre fapte de corupție. Un caz foarte greu a fost cazul cu complexul de porci Tichilești. Când m-am angajat la complexul de porci Tichilești, treceam eram fără muncă, o situație materială precară și am ales să mă angajez acolo. Am fost dat la stația de epurare și am început să înțeleg, să văd, să îmi dau seama că acolo se petrec ilegalități foarte mari. Adică să o polua, să o trăvea Dunărea, să dădeau fel de substanții organice și anorganice, care sunt foarte toxice, foarte periculoase, nu se distrugeau niciun microorganism, deci boli. Deci ce era acolo era o mare problemă. Totul se ducea în Dunăre, adică se ducea în amonte de punctul de captare a apei potabile, care alimenta municipiul Brăila și municipiul Galați și ce mai era la Vale. Prima dată, mai cu rețineri, vă dați seama, dependeam de locul ăla de muncă, am încercat, intrând în contact cu cei de la Serviciul Județean Anticorupție, să le explic cum stau lucrurile. Aceste ilegalități aveau doi vectori. Unul material și unul toxic. Deci poluare, iar partea materială era fraudarea bugetului consolidat al statului. Adică, pe principiu, poluatorul plătește, firma, care de-a lungul anilor s-a schimbat mai multe denumiri, firma lui Carus trebuia să plătească taxe la stat. În funcție de încărcarea apelor uzate, adică în funcție de rezultatul unor analize. Era monitorizat de Serviciul de Gospodărire a Apelor, veneau lunar și recoltau probe. În funcție de aceste probe, se stabilea o valoare care era o formulă de calcul. Această valoare de plată se făcea în raport cu apa consumată, adică cu ce primea el de la regia de apă. Acolo ni se spunea, la stația de epurare, ni se spunea să falsificăm probele. Dar nu trebuia să facem noi nimic. De fapt, noi muncitori eram schimbul 2 și schimbul 3, era o persoană anumit desemnată, care stătea pe timpul zilei și stătea nu doar ca să dea probele de apă, dar ăsta era cam principalul scop. Relația cu autoritățile. Adică când veneau ăștia de la probele de apă și garda de mediu. Când m-am angajat acolo, n-am primit niciun
instructaj de la nimeni, nimic. Niciun document, nici o schiță, absolut nimic. Eu fiind mai curios așa din felul meu, am căutat informații în internet și am găsit niște cursuri de învățământ superior. Le-am descărcat, le-am învățat și am înțeles cât de cât acest principiu al epurării. Și mi-am dat seama că această stație de epurare este o mare minciună, că această stație de epurare nu epurează nimic, nu funcționează, nu se cumpărau materiale, nu se investea, nu, era o, cum să vă spune, un bibelou acolo, era ceva, deci era o mare fraudă. Această stație de epurare fusese construită, în ghilimele, pe fonduri europene. Și eu am mers în 2012 și le-am spus celor de la anticorupție, domnule, stația asta este o fraudă. Uitați, fraudă de bani europeni, s-au mâncat banii europeni, se poluează, nu se plătesc taxe la stat, sunt funcționari publici corupți, pentru că cei de la sistemul de gospodărire a apelor erau și aveau o lecție învățată. Aveau o lecție învățată, deci oamenii acceptau proba de apă măsluită și v-am mai spus încă o dată. Adică am spus ieri, acum mă repet. Eu gândeam că toate semnalele astea de alarmă pe care eu le trag vor avea un efect. Eu gândeam că cineva mă va asculta și așteptam, vă dați seama, gândeam că va porni o anchetă. Atât eu cât și colegii mei. Deci colegii mei, noi toți care eram acolo la stație, am fost uniți. Și discutam în toate aceste probleme. Am înțeles că pe problema cu poluarea s-ar fi făcut. Sistemul județean, Serviciul Județean Anticorupție ar fi sesizat Direcția Națională Anticorupție. Dar între timp am depus și eu o plângere penală împotriva șefii Gărzii de Mediu Brăila. Pentru că, în calitate de salariat, am făcut petiții în nume propriu, nu anonim, nu nimic. Eu lucram la Caroz, practic, și reclamam. Și am făcut sesizare la Garda de Mediu Brăila și i-am spus ceea ce se petrece. Am lăsat datele de identificare, am lăsat un număr de contact și într-o dimineață eram chiar acolo la serviciu, am fost sunat către un număr și când am răspuns am aflat că vorbesc cu șefa Gărzii de Mediu de la Brăila, care mi-a cerut pe un ton imperativ, practic să răstea la mine, mi-a cerut să nu mai sesizez. Înțelegeți? Mi-a spus să termin odată cu sesizările, că oricum se va închide complexul ăsta, că nu... Zic, doamnă, eu n-am niciun interes să închidă. Interesul meu este să funcționeze, dar să funcționeze normal. Și nu puteți dumneavoastră să-mi cereți să nu mai fac petiții, pentru că la Revoluție, în 89, au murit oameni ca eu să am acest drept de petiționare. Și așa că nu v-am cerut nici cum să-mi răspundeți, nici dacă să-mi răspundeți sau nu, dumneavoastră vă faceți treaba așa cum considerați de cuviință și eu fac ceea ce consider de cuviință. Adică, practic, a început cu o amenințare, după care a urmat un șantaj. Mi s-a spus așa, că dacă mai sesizezi, vei avea de suferit. Și inițial am luat-o ca pe o glumă, dar am avut de suferit. Doamna respectivă, prin instituția pe care o conducea și o conduce și în ziua de astăzi, a dat un raport, deci a sancționat, a dat o amendă societății, dar în amenda respectivă, în respectivul raport de inspecție care s-a făcut,
s-a spus acolo că stația de epurare nu funcționează și din cauza proastei exploatări. Adică cauza a încercat să arunce pe noi, implicit pe mine, așa cum mă amenințase. Aceasta, îndeplinind condițiile infracțiunii de șantaj, am considerat de cuviință și normal să sesizez Direcția Națională Anticorupție, pentru că era de competența Direcției Naționale Anticorupție, ținând cont de funcția pe care o îndeplinea, de instituția unde lucra. Am fost citat. Eu, între timp, până să vă spun cu citația, între timp mi-am deschis un canal de YouTube, m-am hotărât să filmez, să-mi strâng probii, să-mi strâng fotografii, să-mi strâng imagini, pentru că mi-am dat seama că este o luptă și este o luptă foarte grea și trebuia să fiu acoperit. Cum de fapt și acum sunt acoperit și tot ceea ce am spus ieri este argumentat. Am vorbit cu parte din dumneavoastră, cu anumiți prieteni și am aflat astăzi că ați dirijat către autoritățile statului acel live care l-am făcut ieri. Nu mă afectează cu nimic. Tot ceea ce am spus am argumente. Înțelegeți? Deci eu nu vorbesc niciun cuvânt. Din contră, poate mă abțin să spun anumite lucruri sau în funcție de moment, dacă consider că nu e momentul oportun, dar să vorbesc fără probă, nu. Dacă cineva se simte lezat, mă poate reclama la autorități, niciun fel de problemă. Avem cu ce să facem dovada, să ne susținem. Inclusiv faptele alea de furt, de tot. Avem. Lăsăm la o parte, am făcut ca o paranteză. Acum să vă povestesc ce s-a întâmplat la DNA Galați. Am mers la DNA Galați, la doamna procuror Popescu Geti Gabriela. Și s-a arătat foarte interesată de problemele de la complexul de porci. Am mers cu imagini, o să le găsiți pe pagină, le-am încărcat. Am mers, acolo exista o instalație clandestină, în pământ, înțelegeți? Care un bypass, adică ocolea stația de epurare. Toată mizeria care venea din complexul de porci pleca direct, fără niciun fel de problemă, pleca în Dunăre. Acel bypass, să vede, era acționat este acolo, se vede în iarbă, o gaură. M-am dus cu fotografii, m-am dus cu imagini, m-am dus cu localizare. Și i-am explicat, doamnei procuror, doamnă, uitați. Și i-am explicat în detaliu, uitați, așa, este un bypass, se fraudează. I-am spus ce implică, cum sunt funcționari ăștia corupți, cum să măsluiesc probii de apă. Absolut tot. Ba din contră, am vorbit și alte lucruri cu privire la poluare, o să vă mai spun și altele, care le-am spus atunci. Doamna s-a arătat foarte interesată. Am vorbit despre cadavrele de porci care ajungeau în galantari. Înțelegeți? Porci morți, împuțiți, care ajungeau în galantari și se vindeau. Și mâncau, vă dați seama, poate copiii noștri, poate fără să știm. Și am spus, doamnă, să petreci lucrul ăsta. Poate familia dumneavoastră merge la un magazin din ăsta de alucaruș și cumpără. I-am spus absolut tot. Cine, cum, care este filiera, cum să scot aceste cadavre de porci, cine completează avizile, cum pleacă cu aviz de porc viu, deci tot în detaliu. Inclusiv numere de mașini de matriculare, cum le ia, cum sunt trecute în acte, tot. Spre surprinderea mea, doamna a audiat câteva persoane, dar care nu aveau legătură cu poluare. Adică nu audia colegii mei, sau mi se pare că audia, nu mai rețin, că au trecut mulți ani, dar audia și persoane care nu cunoșteau. Colegi de-ai mei care nu erau
incint în interior acolo, care nu aveau legătură cu poluarea. Și normal că oamenii au spus că nu știu, nu cunosc. Haideți să vă spun ce răspuns mi-a dat, cum s-a clasat cauza și ce răspuns mi-a dat Direcția Națională Anticorupție. Mi s-a spus în felul următor, că s-au făcut cercetări și nu a putut fi identificată numita Mogoș Camelia, șefa stației de epurare. Și au căutat-o în baza de date, în sistemul ăsta informatizat și în baza de date a companiei de utilități publice Brăila, adică a Regiei de Apă. M-ați înțeles dumneavoastră? Adică DNA Galați a cercetat, a făcut cercetări la stația de epurare Brăila, a municipiului, la aia nouă, modernă. Înțelegeți? Și a dat clasare. Eu atunci m-am gândit că, băi, o fi în eroare. Zic, cine a numit? Eu nici nu am auzit în viața mea de numit de persoana asta, de Mogoș. Deci nu cunosc Mogoș Camelia, nu știu. Eu, vă dați seama, numisem șeful stației de epurare, ăla care era, nu aveam eu cum să numesc pe altcineva. Și contest la procurorul șef de la DNA Galați. Și spun acolo, în contestații, că nu există această persoană, că sunteți în eroare, că ați cercetat în alt loc, că... și primesc un copy-paste, același lucru. Și s-a închis dosarul. Punct. Nu a mai interesat pe nimeni de falsuri, n-a mai interesat pe nimeni de funcționarii corupți, nu s-a putut proba nici șantajul, cu toate că eu am dat numărul șefii gărzii de mediu. Eu am dat absolut tot. Deci nu nimic. Deci a rămas totul ca întreg. Cu acest raport pe care șefa gărzii de mediu Brăila, în urma amenințării, că v-am spus că am fost amenințat și este, v-am spus, plângere la DNA Galați, care s-a clasat. În urma amenințării a făcut acest raport și a făcut un complot cu Carus Gheorghe și mi-a deschis un proces, acțiune răspunderii patrimonială. Ulterior am fost concediat și m-a acționat în instanță și mi-a cerut pe mine și pe colegii mei, și că pe toți ne-a dat afară, și ne-a cerut 850 de milioane pretenții, despăgubiri. Eu le-am spus colegilor mei, vedeți-vă de treabă că nu suntem nevinovați, nu se poate să... Și am pus toți trei o avocată. Ne-a recomandat-o un prieten de-a meu, doamna Tatomir. Femeia de bună credință. Când am primit cererea de chemare în judecată, eu am fost surprins că am văzut că la contractul meu, la copia după contractul meu de muncă care l avusesem cu societatea, era anexată și fișa postului. Eu fișa postului nu semnasem niciodată, nu exista nicio fișa postului, pentru că nu primisem. Dar condiția legală ca el să câștige, ca societatea să câștige, trebuia să existe fișa postului. Și am văzut semnătura mea falsificată. Și nu numai a mea, și a celorlalți doi colegi. Eu vorbesc cu avocata, spun, doamne, uitați, au falsificat acte. Avocata zice, în întâmpinare, adică răspunsul la cererea de chemare în judecată, în întâmpinare vom cere instanții să analizeze fișele de post. Și femeia a scris că fișele sunt false. Codul civil, în codul civil spune așa, legea, din cât îmi amintesc eu acum, vă dați seama că nu le am toate în fața ochilor. Când, într-un proces civil, una dintre părți denunță un înscris ca fals, cel târziu, la primul termen de judecată, deci înainte sau cel târziu, la primul termen de judecată, judecătorul are anumite obligații. Adică să verifice ceea ce
partea a firmă să facă niște verificări la scris, caligrafici, de fapt la semnătură, să verifice semnătură, și dacă constată că sunt elemente care, sau suspiciuni, să suspende procesul civil și să trimită acel fals parchetului și procesul civil să suspendă până procurorul dă o rezoluție. La primul vreau să vă spun cum a decurs primul proces. Ne-am prezentat eu cu cei doi colegi la Tribunalul Brăila, că s-a judecat la Tribunalul Brăila. Am intrat în sală, ne-am așezat pe bancă, liniștiți toți trei. Judecătoarea judeca un alt caz. O judecătoare, o să vă spun și numele. Judeca alt caz. Și m-a fixat pe mine. Deci eu stăteam liniștit pe bancă, nici nu o cunoscusem, nu o văzusem în viața. M-a fixat și mi-a spus din senin, așa, s-a oprit din judecarea cazului respectiv și spune, tu ieși afară. Terminați-o cu vorba sau ieși afară, ceva de genul ăsta. Și m-a dat afară din sală. Eu am rămas blocat. Și o întreb pe avocat, domnul, dar n-am vorbit. Avocata a insistat, vă rog frumos, domnul Gheorghe, ieșiți afară, vă rog frumos, să nu o supărăm pe doamna judecător. Atunci mi s-a aprins, vă dați seama, un mare bec. Băi, cum? Dacă eu nu vorbesc, nu deranjez, nu fac nimic, tu mă dai afară din sala de judecată. Deci e ceva. Corect. Când s-a început judecata, am susținut eu, cum îi spune, avocata mea devenise speriată. Adică o văzusem reținută. Și atunci am vorbit eu. Aveam acest drept în fața instanței și am început să-mi susțin apărarea. Și, bineînțeles, am susținut faptul că aceste înscrisuri sunt false. Dar, în argumentarea mea, am venit cu un răspuns de la ITM Brăila. ITM Brăila, cu 3 luni înainte, sancționase angajatorul, ascultați cu atenție, sancționase angajatorul pentru faptul că noi nu aveam fișa postului. Deci, cu 3 luni înainte, când a fost ITM-ul în control, nu găsise fișa postului. Deci, pentru că nu exista. Înțelegeți? Și Caruz, societatea, a venit cu o fișa postului făcută adică datată cu 2 ani înainte, ceva de genul ăsta, nu mai reține exact datele, că nu a trecut mult timp. Deci, și eu am anexat acel proces verbal sau acel răspuns care l-aveam eu de la ITM și am spus, uitați, domnule, chiar și ITM-ul cu 3 luni înainte nu găsise un înscris care angajatorul spune că fusese redactat și semnat de către mine cu 2 ani înainte. Dar Dumnezeu mi-a dat o sclipire așa și am zis, mă, dar dacă și semnătura administratorului e falsă, nu numai a mea. Și mi-am pus întrebarea, oare administratorul Rogoza era sau nu era pe data respectivă administrator la societate? Și atunci am mers personal la Registrul Comerțului și am cerut un certificat de informare, așa se cheamă. Am plătit o sumă de bani și mi s-a dat un certificat de informare. Surpriză! Rogoza nu era în perioada aia, deci nu avea cum să... Era clar, deci am dat instanței toate dovezile că acel act era fals. Ce credeți că a făcut doamna judecător? A ignorat total. Și a continuat, la fel de nervoasă, și a continuat judecata. Pentru că așa primise ordin, știți de unde. Și a continuat judecata. Bineînțeles, nu i-a dat câștig de cauză lui Caruz pentru că n-avea cum. Caruz a învățat martorii să spună că l-a învățat pe Apostol Neluș, un coleg, nu am nimic decât vorbi frumoase despre el. El a rămas ulterior. L-a învățat să spună că m-a găsit pe mine cu un ciocan și cu o daltă la instalații, spărgeam, distrugeam ceva.
Și omul ăsta a spus, domnule, cum pot să spun așa ceva? L-a înjurat după proces. M-am întâlnit ulterior cu omul, mi-a spus, băi Marian, ce mi-a făcut? M-a înjurat și Gârbă, directorul, m-a înjurat și Caruz. Băi, ce mi-a făcut? Dar omul a spus adevărul. Domnule, nu, n-a făcut omul nimic. Vă dați seama, eu fusesem dat afară, fusesem concediat pentru desființarea postului și ulterior dat în judecată pentru o abatere disciplinară. Păi cum m-ai concediat că n-am făcut nimic și tu ulterior revii și spui că eu de fapt am făcut, am comis ceva. Aceste lucruri, fișa postului și astea le-am dus din nou la Direcția Națională Anticorupție, le-am trimis să verifice și ei să vadă. Sau probabil, nu mai rețin datele, cred că nu primisim răspunsul, nu mai rețin, nu primisim clasarea, dar oricum eram în perioada aia. Le-am trimis. Doamna procuror de la DNA Galați a sesizat parchetul după lângă Curtea de Apel Galați cu privire la presupusii infracțiuni săvârșite de un judecător, de doamna judecător de la Tribunalul Brăila. Eu ulterior am plecat în Germania, că, vă dați seama, am plecat mai forțat așa. Am plecat în Germania, corp la corp nu scoate ochii. Și parchetul după lângă Curtea de Apel Galați a clasat. A spus că chiar dacă a săvârșit o abatere disciplinară, dacă nu pot dovedi că ar fi luat mită sau că a făcut-o cu intenții, un magistrat nu răspunde pentru greșeli. Orice funcționar public răspunde, mai puțin magistrații. Asta e legea noastră în România. E greșită din punctul meu de vedere, dar asta e, n-avem cum să... Trecem și peste etapa asta. În același timp, concomitent în anul 2012, când s-au petrecut toate, soția mea lucra și ea la Caruz. Și într-o zi, discutând acasă, îmi spune, măi, zice, ăsta Gârbă Marcel, directorul, îmi cere să completez niște avizii de expediere, ea s-a ocupat cu livrarea porcilor, niște avizii de expediere în fals. Dar zice, bă, dar nu, eu din punctul meu de vedere nu-mi dau seama, că mi-a spus că îi trebuie la subvenții. Noi trecem de fapt aceeași cantitate, dar împărțit în două. În loc să punem 100 de porci cu 10 toni, punem 50 de porci odată și 50 de porci odată, ca și cum s-a făcut un transport în două. Și dădea acte pentru două transporturi. Am început să caut informații. Și am găsit informația că societatea accesa un sistem de subvenții pe bunăstarea animalelor, format din 5 piloni. Acesta era pilonul transport. Deci, falsificau acte ca să fraudeze fonduri europene. Mă înțelegeți? Atunci, știind riscul, că vă dați seama că dacă o prindea, cine era responsabil? Cine răspundea? Ea, nu? Ea completa. Atunci am mers la anticorupție și am făcut denunț în calitate de soț, că legea îți permite acest drept. Am mers, le-am explicat, uite domnule, asta se petrece, asta și mi-au spus, mergi acasă și vă contactăm noi. Mi-au contactat. Deci dacă soția poate să depună plângere. Codul de procedură penală spune așa, când o persoană are cunoștință, chiar dacă este implicată în săvârșirea infracțiunii,
și denunță înainte ca autoritățile să se sesizeze, ea este abolită de răspundere. Adică nu răspunde penal. Dar când a mers la DNA Galați să dea declarații, anchetatorul de acolo, vai de capul meu, cred că câteva ori bune a stat la declarații. A ieșit plângând, în hohote. A amenințat-o că nu va scăpa fără pușcării, că să nu creadă că dacă restul... Adică anchetatorul era deranjat că ea deranjase sistemul. Înțelegeți ce vă spun? Că ce-o interesa pe ea, într-un cuvânt, să se ducă ea să denunțe. Bineînțeles, i-am spus să nu mai falsifici și imediat au dat-o afară. Dacă n-a vrut să mai falsifice, au dat-o afară. Înlocuitorul ei, un anume Florea Doru, din municipiul Brăila, când a venit, soția mea i-a spus, zice, uite, că omul n-avea nicio vină, i-a predat gestiunea, i-a predat sarcinile de serviciu, ce avea de făcut acolo, și i-a spus și despre aceste ilegalități. Și omul a spus, dar eu nici eu nu sunt de acord să completez documente în fals. S-a urcat în mașină și a plecat personal la Caruz. Și Caruz i-a zis așa, ori te duci și faci acte falsi, ori pleci acasă. Eu n-am nevoie de fricoși. Și omul, probabil n-avea altă sursă de venit, sau nu știu ce l-a determinat, a rămas. Denunțul a fost făcut în 2013, deci sesizarea a fost în 2012, denunțul scris și dosarul penal s-a deschis în 2013. În 2017, deci până în 2017 nimeni nu a deranjat-o cu nimic. Vreau să vă spun un lucru. Acest caz se rezolva într-o oră. Deci era suficient un singur agent de la poliția rutieră sau un singur organ de poliție să oprească o mașină și să constate că de fapt mașina avea, cum să vă spun eu, act pe jumătatea mărfii. Și să constata toată fapta în sine, toată frauda de fonduri europene. Deci nu era simplu. Nu mai vorbesc de tahografic, că deja intrăm în alte. Deci acest caz era pentru cel mai novici agent. Înțelegeți? Era foarte simplu de rezolvat. Nu. Fără să fie, că așa prevede legea, deci fără ca nevastă mea să fie anunțată, fără nimic, ca să poată tărăgăna, să poată ține acest dosar, l-au mutat la parchetul după lângă Tribunalul Brăila. Nu știu din ce motive, nu mă interesează. De la parchetul după lângă Tribunalul Brăila, l-au dus înapoi la DNA Galați. Și prin 2017 a primit o citație că dacă își mai menține declarația dată în 2013. I-a spus, bineînțeles. Bineînțeles că mi-o mențin. Și atât. Ulterior, în 2018, dacă nu mă înșeală memoria, dar 2018, cred, nu? La București. În 2018 primim o invitație, adică primește ea, dar am fost și eu, la Direcția de Luptă Antifraudă, la București. DNA-ul ceruse sprijinul Direcției de Luptă Antifraudă după 2019, cred. Cred că 2019. După vreo 7 ani. Deținut dosarul în sertar, în nelucru. Direcția de Luptă Antifraudă o întreabă, îi povestește soția mea care au fost mijloacele, cum s-au fraudat, chiar niște discuții care le-a avut cu personal, cu Caruz, chiar cu vă dați seama, beneficiarul era Caruz Gheorghe. La tot, cu toate că el stătea în umbră. Și îi scoate cei de la LAF, de la Direcția de Luptă Antifraudă, au scos avizele și
o întreabă dacă își recunoaște scrisul din perioada în care ea lucra acolo. Și ea se uită și da, ăsta e scrisul meu, a cui semnătura asta, ea a ținut minte, asta e lui ăla, a indicat tot. Dar nevastă mea a rămas surprinsă și spune, dar nu vedeți, zice, lipsesc multe acte. Zice, cum lipsesc acte? Păi uitați-vă, că ați văzut orice carnet, documentele sunt înseriate. Și exista, ca să mă înțelegeți, exista avizul cu numărul 1 și următorul era avizul cu numărul 113. După aceea 400 nu știu cât. Și practic erau livrați foarte puțini porci. Era livrată o cantitate care lui îi era necesară pentru a încasa subvenția. El făcuse un angajament pe pilonul transport și avea o cantitate minimă de porci. Și soția mea îi spune, dar lipsesc acte. Iar cei de la antifraudă, fără să vorbească, adică bănuiesc că s-au oferit să nu fie înregistrați sau ceva, i-a arătat așa, semnul de furt, că ceilalți porci erau băgați în buzunar. Cum? Caruz avea societatea de la Tichilești, complexul de porci Tichilești. Dar Caruz mai avea mai multe firme. Deci Caruz își vindea porci tot lui. Înțelegeți? Și carnea și preparatele le vindeau tot firma lui. Deci el vindea porcul viu către Sororii Cola vindea produsele către magazinele din piețe și de unde așa și lua cash-ul. Adică era cel mai simplu. Acest mod era un mod de a frauda banii europeni, pentru că bani intrau mulți. Eu am toate documentele, 10 de milioane de euro am încasat de la Uniunea Europeană. Pe partea elaltă am informații că achiziționa produse de la o societate SC Eurofuture, care era a fiului lui, la un preț supraevaluat. Adică el era un mod de a falimenta societatea și de a scoate bani un mod artificial. Înțelegeți? Deci el primea mulți bani de la Uniunea Europeană și banii ăia trebuiau scoși într-un fel. Și scotea prin furturile astea, că altceva nu pot să spun. Deci, neplătind taxi, vă dați seama, la stat și tot ce era. Ulterior, bineînțeles, soluții de clasare. Ce vă așteptați altceva? Soluții de clasare. Și procurorul spune așa, și le am toate, o să le încarc toate ca să le citiți. Procurorul spune în felul următor, că au fost audiați martorii propuși sau indicați de către soția mea, că Florea Doru a recunoscut că a făcut falsuri, că a mai fost și un denunț al lui Gârbă Marcel. Ulterior, Gârbă Marcel s-a certat cu Caruz, adică directorul s-a certat cu Caruz pe cașcaval, înțelegeți? Și atunci Gârbă Marcel a mers la DNA, neștiind că soția mea reclamase cu 6-7 ani înainte, că o șantajase și că o obligase să facă acte false, și a reclamat și el. Acum, bănuiesc că Caruz a aflat că există dosar penal și că ăsta Gârbă Marcel și-a retras și a schimbat declarația. A spus că a avut dușmănii pe Caruz și că, de fapt, ceea ce a susținut în reclamația, în denunțul care îl făcuse, nu este adevărat. Și procuroarea DNA, adică fosta șefă, procuror Alexandru, care o să o găsiți acolo în lista, care am postat-o eu în lista de ofițeri acoperiți de la Direcția Națională Anticorupție Galați, procuroarea asta a clasat pe motiv in dubio pro reo, adică pe românești, decât un nevinovat în închisoare, mai bine un vinovat în libertate. Adică dacă nu și-a format convingerea, asta înseamnă că nu a spus că nevastă mea sau cineva a greșit sau că a denunțat greșit. Nu, a spus că nu și-a format ea convingerea că faptele stau așa cum stau. Și a clasat. Ce înseamnă asta? Au rămas Uniunea Europeană a rămas cu o pierdere de, nu mai știu acum, că oricum e peste 10 milioane de euro, 15 milioane, nu mai rețin exact.
oricum de ordinul zecilor de milioane, dar sunt toate sunt în rezoluția, în ordonanța de clasare, o să le încarc, v-am spus. Și urmează să fac plângere penală, asta o spun, o fac publică, o să fac plângere penală la parchetul european. Că este fraudă împotriva intereselor financiare ale Uniunii Europene. Acest parchet are competență să cerceteze infracțiunile săvârșite după 2017. Ei nu sunt proști. Ați înțeles? Dar eu nu voi face plângeri împotriva lui Caruz. Eu voi face plângeri împotriva magistraților. Că, practic, fraudarea banilor europeni au făcut-o acum magistrații prin nerecuperarea de la Caruz și prin complicitatea asta, prin ajutorul care l-a dat lui Caruz, a prejudiciat Uniunea Europeană. Deci toate aceste lucruri o să fie greu, eu știu. Toate aceste lucruri o să le fac publici și presii de aici, din Spania, de unde sunt. Voi merge la presă, voi da tot, așa. S-ar putea să cer o metodă, să accesez un instrument de protecție a statului spaniol, să fiu protejat, să nu mi se întâmple ceva aici, nu e nimic exclus. Și voi continua demersul. Haideți să vă spun acum despre poluare. Să continui cu poluare. Cred că nu mai rețin, dar cred că sunt peste 50 de petiții la toate instituțiile statului, de la Garda de Mediu până la, cred că până la primul ministru al României, la Ministerul Mediului, la Apele Române, deci unde s-a putut face și unde a fost de competență, am făcut petiții. Toate s-au finalizat, toate au fost redirecționate la Garda de Mediu Brăila. Și Garda de Mediu, deci, indiferent că eu reclamam Garda de Mediu, Ministerul Mediului eu dădea tot persoanei care era reclamată să o lucreze și primeam răspuns că s-a mai dat o sancțiune. Bineînțeles, eu nu cred că statul român a recuperat vreo amendă. Nu cred. Știam că a fost undeva la 12 miliarde valoarea amenzilor primite în urma reclamațiilor pe care eu le-am făcut. Rețineți cu atenție și v-am încărcat documentul. Ce n-au știut ei este un lucru. Eu când am văzut că mă lovesc de acest zid puternic a corupției, am sesizat Comisarul European pentru Mediu. Și aveți acolo răspunsul. O singură sesizare, o singură pagină în format A4 și Comisarul European pentru Mediu de la Bruxelles îmi răspunde: cele sesizate de dumneavoastră să confirmă. Și în urma acestei sesizări ale mele a băgat România în infringement. Adică a obligat România să stopeze această poluare și, dacă nu, să plătească penalități. Și a confirmat că România a încălcat legislația europeană. Ei ce au încercat? Acest stat corupt, vă dați seama că toți, de la cap la coadă, s-au întâlnit probabil în unitatea lor, știți la ce mă refer, de acoperiți, și au mai găsit o portiță. Să lichidezi societatea prin vânzarea animalelor. Am înființat o altă firmă și Direcția Sanitar-Veterinară de la Brăila avea obligația să verifice, să monitorizeze că ăsta își diminuează efectivul. Dar efectivul rămânea tot acolo în aceeași fermă, decât să muta hârtia. Porcul dintr-o hârtie să muta în altă hârtie. După o societate până și la un moment dat spune gata. SECE, complexul de creșterea porcilor SRL, nu mai are efectivi în localitatea Tichilești, dar avea SECE Romsoci, cealaltă societate.
Așa. Bineînțeles că eu am mai trimis un e-mail. Înțelegeți? Și când au văzut ăștia de la Uniunea Europeană, de la Bruxelles, că statul român îi consideră proști, au sesizat un procuror. Este un procuror foarte bun care lucrează în asemenea cazuri, domnul, imediat vă spun, Tiberiu Niță, este în parchetul după lângă Curtea de Apel Constanța. Și am primit o citație acasă să mă duc să fiu audiat de un anumit comisar șef Tănasi de la IPJ Constanța, să merg la Constanța să fiu audiat în calitate de martor. În urma ei descoperisi, găsiți tot ce făcusim eu, că acum organele astea judiciare cerusi, gărzi de mediu cerusi documente. Și găsiți pe la ministerii, pe unde sesizasem eu, găsiți toate reclamațiile pe care eu le-am făcut. Și m-a chemat un comisar șef, Tănasi Ionel, să dau declarație. Am dat declarație în calitate de martor, bineînțeles, am spus tot ce am avut de spus, dar am spus inclusiv despre dosarele măsluite de la DNA Galați. Nu prea le-a venit bine. Ați înțeles? Că am spus, domnule, dar noi nu avem competență să ne cercetăm colegii. Și nu, eu n-am competență să cercetăm, dar nu contează, domnule. Eu vreau să rămână pentru istorie. În declarația mea vreau să fie trecut pentru istorie și chestia asta. O să ajung eu iar la un caz asemănător cu declarațiile. O să vă spun și despre alte declarații. Și s-a început urmărirea penală și s-a deschis un proces la judecătoria Brăila. Caruz, calitate de inculpat. Gârbă, calitate de inculpat. Voicu, calitate de inculpat. Bineînțeles, am fost citat și acolo ca martor. Am fost citat de vreo 3 ori. Probabil s-au gândit că o să mă lipsesc. Îmi primeam citații, mă prezentam și s-a mânat din afaceri din astea judiciare, că nu se prezenta avocatul unuia, că nu se prezenta avocatul celuilalt. Caruz a venit cu 3 avocați. Ceea ce vă povestesc eu sunt martori care au mers cu mine în sala de judecată. Înaintea procesului, încă de la primul proces, Caruz a venit plângând, aproape plângând la mine și să-mi spună că nu mi-e milă de bătrânețea lui, că ce am cu el. Și spun, mă, dar de ce nu te-ai gândit când ai făcut ceea ce ai făcut tu la chestiile astea? Și cu strângere de inimă, vă spun sincer, mi-a fost milă. Mi-a fost milă. Și că nu-mi place, nu mă încălzește răul cuiva. Dar am căutat să fiu imparțial. Și am spus toată vina lui Gârbă, unde a fost Gârbă vinovat, nu l-am acoperit cu absolut nimic, cu toate că ei sunt în conflict și se aruncă unul pe altul acum. Caruz cu Gârbă aruncă vinovăția de la unul la altul. Eu am fost imparțial. Cred că am fost audiat, am mai fost din Tichilești în sală, care poate să confirme, am fost audiat, cred că undeva la 3 ori și 3 avocați au încercat să-mi creeze o stare de stres. Din ce cauză? Eu sunt, vă dați seama, cred că mi-au făcut profilul psihologic și au aflat că sunt foarte impulsiv și că mă enervez. Și s-a gândit că așa, enervându-mă, mă distrage. Sau, probabil, își va forma instanța de judecată cu alte impresii despre mine. Cu toate că mi-a creat, v-am spus, o stare de mare stres, am căutat cât am putut eu să-mi păstrez calmul. Și am spus absolut tot. Este rămas în pronunțare. Nu mai știu, septembrie urmează să primească toți condamnările. Dar vă dați seama că eu n-am încredere nici în aceste condamnări, pentru că va fi probabil ceva cu suspendare sau ceva sumar. El, deja am văzut pe internet, are tot pus la vânzare. Toate activele, puse în numele lui, cu toate că firmele sunt în lichidare, au datorii la stat de nu știi ce. Deci sunt lichidatori, complici cu Caruz. Păi n-ai cum să pui tu, când tu ai datorii și sunt
cum îi spune, creditorii înscriși la masa credală și ăia trebuie să-și recupereze cât poate, cât prevede legea din aceste datorii, tu să pui anunț că vinzi activele. Deci e cusută cu ața albă. Dar banii sunt la locul lor, sunt la loc sigur. Eu am sesizare la DNA București, nu mai rețin, prin 2014-2015 și le spuneam ălora, vedeți domnule că la DNA Galați este un dosar cu fraudă de bani europeni. Ăsta își va scoate banii, va duce banii în cine știe ce țară, îi va asigura și statul român nu va recupera nimic. Și a zis, stai liniștit că dosarul ăla e în lucru, nu e niciun fel de problemă, e pe mâini siguri. Mă înțelegeți? Ce siguranță? Sănătate. Procurorii probabil și-au luat partea lor dacă nu au executat ordinul pe ăsta de zi pe unitate. Că toți procurorii despre care eu vorbesc și o să urmeze să vă spun și alte dosare, sunt găsiți acolo în lista aia de ofițeri acoperiți. Deci, așa coincidență, toate sesizările ajung numai la ăștia. Ați înțeles? Nu ajunge la alt procuror, numai la ăștia care sunt ofițeri acoperiți. Am avut o discuție cu un ofițer de poliție de la IPJ Brăila. Și zic că cum ați finalizat dosarul ăla de poluare? Că începuse și IPJ Brăila cercetarea cu privire la fapta... dar nu a existat niciun dosar de poluare. Și vedeți pe pagina mea că am încărcat dovada cu antetul Ministerului de Interne, cu tot, că a existat un dosar de poluare. S-a măsluit. M-ați înțeles? Bine, s-a măsluit în trecut. Când erau ceilalți care erau la IPJ Brăila, acum poate ați mai citit pe presă, știți cum... Eu nu-l cunosc personal pe actualul inspector șef de la județ, de la IPJ Brăila, dar am auzit că are coloană vertebrală. Și de asta am și făcut sesizarea aia împotriva, de fapt a fost o petiție, v-am spus eu, dar am trecut despre Constantin Gheorghe, despre Gică, ca să înțeleagă și domnul inspector șef ce oameni are în subordine. Și le-am încărcat, primeam scrisori anonime acasă și le-am încărcat acolo. Bineînțeles, le au și organele judiciare, le-am dat cu plic, cu tot. Eu bănuiesc și știu și cine mi le trimitea. Și scrie acolo, le-am pus ca să vedeți dumneavoastră. Scrie numii, scrie Davidescu, scrie de poliție că lua mită. Deci, sunt fapte penale acolo, scrie despre multe lucruri în ele. Le-am pus ca să le citiți dumneavoastră. Eu le primeam. Acum, știți cum este? Eu suspectez, n-am certitudinea 100%, asta am spus și în fața instanței și în fața tuturor organelor care m-au audiat. Am spus că cred, deci nu am certitudinea, dar cred că erau trimise de către Gârbă Marcel. Pentru că a vrut să mă folosească pe mine ca o armă împotriva lui Caruz. Și eu le-am dat mai departe. Dacă asta a fost dorința omului, eu le-am dat mai departe. Acum rămâne, nu știu dacă, probabil vor face niște verificări la grafologi, la analiza scrisului și astea. Nu știu. Organele să-și facă treaba. Eu doar vi le-am pus și dumneavoastră ca să le vedeți. Și asta spun eu, asta se întâmplă în zona asta a noastră, Brăila Galați. Avem timp. O să intrăm și în domeniul politicii. O să vă vorbesc și despre oameni politici. O să, nu știu, bine, am probe despre infracțiuni săvârșite de înalți demnitari, care nu cred că o să vi le dau, dar nu cred că o să le fac publice deocamdată. Dar să aveți încredere în mine că vor ajunge acolo unde trebuie. Acum, dacă le vor exploata în folosul legii,
sau în folosul nostru, e problema lor. Dar eu îmi fac datorie și nu mă sperii. Deci nu mă sperie nimeni. Mă înțelegeți? Nimeni. Nu menajez pe nimeni. Pe absolut nimeni. Acum îmi venea pe minte un lucru. Îmi venea în minte. Pentru că, în fine, nu mai spun motivul. Acum care mă cunoaște știți că am avut societatea aia de deșeuri, de mase plastici, de gunoaie, adunam gunoaiele din sat, peturi și ce mai era, deșeuri de PVC, deșeuri de... Să curățase, nu mai erau, dacă vă aduceți aminte, nu mai erau nici plastici, nu mai erau nimic, că oamenii le aduceau la mine. Până o parte din ei au fost șantajați de către oamenii de la conducerea comunii, șantajați cu ajutorul social, că o să pierzi ajutorul și la iarnă nu o să ai cu ce trăi, că la iarnă nu o să mai găsești plastici să te duci să-i duci lui Marian. Înțelegeți care era ideea. Dar asta ca o paranteză. Vă spun un lucru, când am deschis această firmă de strâns gunoaie, bineînțeles că am deschis-o legal. M-ați înțeles? Societate înregistrată legal. Am obținut avizul de mediu de la Agenția pentru Protecția Mediului, toate actele legale. Mă trezesc la domiciliu, nu știu dacă acum mă urmărește sau nu domnul fost șef de post Codescu, mă trezesc cu mașina de la postul de poliție. Era domnul Codescu. Și îmi spune, bă, tu ai o firmă? Zic, da. Ai deschis o firmă? Da. Păi, pot să văd și autorizația. Care autorizație? Autorizația din mediu. Dar nu ești competent, în primul rând. Adică nu e de competența dumitale, ca polițist. Vrei să-ți arăt altceva? Da, dar autorizația din mediu o verifică garda din mediu, nu dumneata. Dacă a văzut că cunosc legea, a început să râdă. Hai, mă, Marian, acum că ne cunoaștem. Că ne cunoaștem, da, o vedeți. Mă duc și aduc toate actele. Din casă, inclusiv autorizația. Îmi spune, auzi, tu ai cumva un copiator? Când ceri ăștia, îmi ceri, știți cine, nu? Bani să le arăt că ai. Da, mă, hai să-ți fac o placă. Mă duc, îi fac copii, le dau. Zic că, da, pe ăștia care te-a trimis la mine, eu am deschis firma de o săptămână. O firmă care curățesc satul. Eu strâng gunoaie, frate, nu le arunc. Deci, eu strâng gunoaie și le vând. M-ați înțeles? Dar ăla care aruncă, care poluează apa și care a făcut atâtea nenorociri și nu are autorizații de mediu, nu te duci să-i ceri? Ăștia care te-a trimis la mine nu își exercită atribuțiile legale pe care le are să dispună suspendarea activității? Pentru că așa prevede legea. Marian, nu știi că acolo cine se bagă la caruz? Nu se bagă nimeni, decât la mine se bagă, nu? Pentru că am vorbit de domnul Codescu. Și dacă este aici și nu-l vorbesc de rău, n-am de ce să vorbesc de rău. Și vrea să confirme ceea ce spun eu. Sau dacă nu, să infirme. Mi-aduc aminte de alt eveniment. Mă sună, nu știu de unde avea numărul meu, într-o zi, tot domnul Codescu. Zice, băi, Marian, am înțeles că la stația acolo unde lucrezi tu, noaptea, ăștia dau drumul la Bălegarul ăla pe Dunăre și... Cum, domnul Codescu, noapte? Că nu, poți să mă ajut să-mi spui și mie ora? Nu, domnul Codescu. Acolo dau drumul în permanență. Vă dau toate informațiile care le doriți. Tot. Tot. Cum să nu vă ajut, cum să nu vă ajut. Absolut tot. Eu și pe bază de semnătură, de declarații, de tot ce aveți nevoie. Ce credeți? Am mai interesat pe cineva? M-a mai sunat? A spus o să te sun. M-a mai sunat? Nu. N-am mai interesat pe nimeni. Înțelegeți? Când m-am angajat la... Poate sunt care mă urmăresc foști colegi. Când m-am angajat la complexul de porci, am aflat că... Deci eu lucram după un program stabilit la stația de epurare, eu nu aveam treabă cu muncitorii din fermă. Dar am aflat că muncitorii din fermă erau obligați să muncească 2 zile în contul lui Caruz.
M-ați înțeles? Gratis, neplătit, din liberi. 2 libere erau obligați să muncească în contul societății. Da. Eu, ăsta care mă vedeți, am sesizat ITM-ul și am spus că m-am solidarizat. Putea să nu mă intereseze pe mine. Ce mă interesa? Cu ce puteam eu să fiu afectat că ăia muncesc 2 zile? Dar am zis, mă, nu e normal. Și am sesizat ITM-ul și s-a rezolvat. Am sesizat ITM-ul și l-am obligat pe Carus să dea cizmi, să dea salopete, să dea lavete, să dea săpun, să dea spirit, exact așa cum prevede legea. Să dădeau pachete, să dădea carne. Și mie nu-mi dădea. Spunea că eu am gura mare și ca o formă de ceva ca să mă învăț mintii, patronul nu vrea să-i dea lui ăsta carne. Și nu m-a afectat cu nimic. Mă înțelegeți? Că nu ducea în lipsă de carne. Aveam, mulțumim lui Dumnezeu. Dar am făcut un denunț. Pentru că cu luni înainte primisem și eu. Și m-am denunțat că nu am denunțat oamenii, în niciun caz. Nu, m-am denunțat eu. Am spus că eu am primit carne de la societate și nu am găsit-o evidențiată în futurașul de salariu. Și nu am certitudinea că s-a plătit, că s-a fiscalizat aceste alimente pe care eu le-am primit. Înțelegeți? Și vă rog frumos instituția ANAF să verificați dacă Caruz a fiscalizat. Bineînțeles că n-a găsit, vă dați seama, s-a aplicat o amendă acolo de ochii lumii, dar i s-a interzis și atunci a început să dea bonuri de masă. Iar din nou un avantaj. Dar când, după ce m-au dat afară și făcea gârbă ședințele alea și mă înjura că eu reclam, că fac, că dreg, 90% dintre acești colegi mă înjurau și ei să aliase cu gârbă. Adică nu era, vă dați seama, că nu puteai să te întorci împotriva unei persoane care ți-a făcut bine și care știai că eu ți-am vrut binele. Ulterior, persoane care eu știu că mă înjurau, eu nu port dușmănii, eu sunt pe moment. Pe moment. Sau dacă mă fixez pe cineva, e greu. V-am spus din start, adică ca să-mi treacă. Dar și greu mă enervez sau îmi trece foarte repede. Și persoane care mă înjurau, ei, nu știu dacă știu că eu am aflat, au început după aia să vină pe la mine, pe la atelier, să vorbim, mi-a trecut, nu am avut nicio treabă și tratez tot cu respect și cu normalitate. Asta cu partea cu complexul de porci. O să fac public și dosarul care l-am avut eu, o să trebuiască descris tot. Nu că v-am spus, eu nu mă victimizez, nu vreau de la nimeni nimic, nu fac ca să fiu votat, pentru că eu nu știu dacă mă mai întorc în țară. N-am nicio treabă eu cu nimic. Da? Vreau să se cunoască, vreau să știți unde trăiți, să fac publice, să știți cu cine trăiți și unde trăiți și am preferat în seara asta să nu vorbesc deocamdată despre primărie, să nu mai amestec subiectele, nu, dar sunt subiecte grele și de acolo. Mă înțelegeți? V-am spus încă o dată, repet, o parte o să le fac publici, altă parte deocamdată nu, pentru că trebuie să treacă pe la autorități și după aia o să ajungă și la dumneavoastră. Dar prima dată, așa e normal, să ajungă la autorități. Cele care sunt vechi, le fac toate publici. Ca să știți cum... Inclusiv, haideți acum ca să mai facem și o glumă. O glumă. Pentru mine poate nu... Dar eu am luat-o ca glumă. Cum îl cheamă? Ăsta... Vasile Mazilu, Cutuian.
când se referea la mine în Consiliul Local, bine, nu, vă dați seama că nu în prezența mea, după ce fusesem dat afară de acolo, vorbea bulangiu ăla. Deci folosea apelativul de bulangiu. O să îi dau o înregistrare, o să o fac publică, să afli părerea lui Davidescu despre el. M-ați înțeles? Numai așa, ca să știi. Să știi pe cine a susținut și eu dau și o să o auziți cu toții, vă dați seama. Că dar nu mai intru în amănunte cu dosarul ăla, că din nou le amestec. Aici, cu asta am vrut pentru în seara asta, să vorbesc despre corupția din anticorupții. Vor fi sesizări, am niște informații cu privire la un procuror de la Direcția Națională Anticorupții, cu privire la niște fapte de corupții, niște informații pe care întâmplător le-am aflat în Germania și vreau să le dau autorităților. Deci, întâmplător le-am aflat, dar sunt, zic eu că bine de analizat, de verificat și să vedem, să mă consult cu un avocat, să cerem redeschiderea cazului, redeschiderea dosarului, pentru că în acel dosar au fost, o să vă explic, nu mai intru acum în amănunte, vă explic atunci, că au fost foarte multe infracțiuni necercetate. Și o să vă spun despre ce e vorba, care nu au fost lăsate de procurori intenționat. Deci astea sunt niște fapte de, nu știu dacă acum de neglijență sau reavoință, să stabilească organele abilitate. Și ce vroiam să vă mai spun? Caruz, cum bine știți, a avut mai multe societăți. Una dintre ele, SC Pază și Construcții. Aici au fost angajați câțiva pensionari din SRI. Ăștia nu au fost întâmplători. Unul David, unul Vintilă, mă înțelegeți? Cunoșteau tot ce David ăsta cel puțin cunoștea tot. De la o persoană din anturajul lui Caruz, întâmplător, care venea mai des pe acolo, pe la stații, ne-a spus că încă după timpul lui Ceaușescu, Caruz avea grad în securitatea statului. Și bineînțeles că a rămas cu același grad și în timpurile noastre. Înțelegeți? Și din cauza asta statul ăsta mafiot să ajută unul pe altul, să ajută poliții, tot ce așa, au oameni, înțelegeți? Au oameni. Și când se dă ordinul de zi pe unitate, Caruz trebuie protejat, sunt ca masonerii, ca masonii. E o frăție, înțelegeți? O frăție de infractori. Și atunci ei toți se ajută unul pe altul. E greu de dat jos. Dar dacă luăm cu toții atitudini și toți începem să gândim și să realizăm ceea ce se petrece, atunci la vot măcar, când va veni votul, când eu nu fac politică, nu am nicio treabă, deocamdată nici nu știu eu ce o să fac sau cu cine o să votez, dar trebuie foarte mare atenție cu cine votăm. O să fie dezvăluiri și despre mari politicieni, despre politicieni de la Brăila, din județul Brăila. O să vorbesc și despre ăștia. O să vorbesc și despre rolul lui Davidescu în Partidul Social Democrat. Deci nu vorbesc despre PNL, vorbesc despre PSD. O să vorbim multe. O să vorbim și despre pământuri. Pe mulți vă interesează despre pământ, despre terenurile, primării, nu știu care, dacă știți vreunul. O să vorbim despre multe. Dar la momentul potrivit. Eu cred că, nu știu dacă am mai omis ceva, în latura asta, v-am spus, cu anticorupția, încă mai sunt lucruri de vorbit despre anticorupții, dar când
vom vorbi despre celălalt dosar și o să mai încarc documente. Vă rog, dacă puteți și aveți timp, analizați și ce am încărcat, citiți-le, uitați-vă să vă formați o idee, care aveți posibilitate să distribuiți, care nu mă deranjează, la presă, la instituțiile statului. Că vorbeam cu un prieten, nu știu acum dacă este online, că nu văd, care mi-a spus, deci și eu am distribuit la un serviciu. Foarte bine. Foarte bine, îți mulțumesc frumos, apreciez. Adică nu sunt aici să denigrez pe nimeni. Sunt aici să divulg niște fapte penale, niște infracțiuni, niște ilegalități care au rămas necercetate și care nu cred că să merită să rămână așa. Înțelegeți dumneavoastră? Ar trebui cercetate. Și cu cât le mai dăm așa câte o, știu eu, cum îi spune, câte o redeschidere a cazului, cu atât lungim termenul de prescripții. Că sunt multe fapte care unele s-au prescris. De exemplu, cât aș vrea eu să denunț, să vorbesc tot despre domnul Constantin Gheorghe, n-are rost. Ar fi doar ca să îl denigrez. Nu. Intenția mea este, o fac public acum, este să plătească pentru ceea ce a făcut. Ați înțeles? Și o să am grijă să plătească. Deci, nu mă interesează nici cine îl susține, nu mă interesează nici la ce nivel îl susține, nu mă interesează nici puterea lui Varga în Brăila, nu mă interesează. Deci nu mă interesează, da? Merg la Bruxelles, merg la presa europeană, merg la instituțiile europene. M-ați înțeles? Chiar dacă statul român va fi sancționat, dacă acolo doar la instituțiile europene ne vom găsi dreptatea, asta este. Atunci, ei ne face să ne reclamăm propria țară. Înțelegeți? Eu, prima dată, sunt dispus să colaborez cu autoritățile din România. Dacă autoritățile din România nu vor să mă asculte și nu vor să mă nu vor să mă asculte, atunci voi fi nevoit să apelez și la autoritățile europene și să fac public și să... Vă dați seama că asta ar însemna o denigrare de țară, dar poate un semnal de alarmă contează. Înțelegeți? Este vorba și de bani europeni și mai sunt și alte cazuri cu fraudă de bani europeni. O să le vorbesc și despre celelalte și o să vorbesc mult mai multe. Dar fiecare, v-am spus, lăsați-mă pe etape. Și când o să discut despre Primăria Tichilești, o să vorbesc numai despre Primăria Tichilești. Când o să discut despre politicienii din Brăila, o să vorbesc numai despre ei și așa mai departe. Eu ce să vă spun, vă urez o seară frumoasă, vă mulțumesc la toți care m-ați urmărit și încă o dată, dacă puteți, v-am spus, dacă puteți să distribuiți și să faceți publice aceste informații, zic eu că ar fi bine să fie aflate de cât mai multă lume. O seară bună încă o dată!